să aveți o sumă pregătită între 6.000 de euro și 10.000 de euro. Bun, chiriile în Olanda. Este un subiect vorbit de toată lumea și toată lumea se uită de o casă, de o locuință. Pe lângă faptul că nu sunt îndeajuns, mai sunt și foarte scumpe din cauza că este vorba de cerința mare. Dar dacă doriți să căutați o casă, atunci trebuie să aveți o sumă pregătită între 6.000 de euro și 10.000 de euro. Chiar și 10.000 de euro. Atât am plătit eu în Amsterdam ca să mă mut aici acum câțiva ani de zile. 10.000 de euro. Pentru că trebuie să plătești o lună, luna în curs, 2 luni de depozit și o lună trebuie să dai agentului imobiliar. Adică fiul agenției. Ceea ce acel fi este ilegal. Pentru că voi când ați văzut anunțul pe Facebook cum că este o casă de închiriat, voi nu aveți niciun contract cu acea persoană sau cu acea agenție ca să lucreze pentru voi să vă caute o casă. Ei iau deja comision de la proprietar, dar când vă ia și comisionul vostru, acela este ilegal pentru că este conflict de interese. Pentru că în momentul ăla când ei iau comision de la voi, ei ar trebui să lucreze pentru voi, să negocieze un preț mai bun sau să vă caute în altă parte. Ați înțeles? Și obligat ca să plătiți acel comision, nu o să-l plătiți cu cardul, toată lumea o să zică să-i dați cash pe sumână sau să plătiți în nu știu ce cont, în nu știu ce țară, ați înțeles? Și dacă nu doriți să-l plătiți, nu o să vă ajute nimeni. Din păcate așa este în Olanda. Sunt foarte mulți profitori. Pe lângă că este o chirie extrem de mare, sunt chirii de 2500-3000 de euro pentru un apartament cu 2 camere în anumite zone în Amsterdam, unde locuiesc. Mai sunt și acești nesimțiți de oameni, aș putea să le spun, care profită de această situație în care ia și ultimul leu de pe voi, ia și ultimul euro, tot ce e posibil, ca să înțelegeți cum stă situația aici. Deci dacă nu aveți 10.000 de euro, este deranj. Pentru că o chirie de 2500 de euro, acolo se ajunge. Dacă ați găsit un apartament care este chiriat de 2500 de euro, trebuie să aveți 10.000 de euro ca să-i dați. Și banii pe care îi dați la agenție, lună, poate fi 2500 de euro, pe aia îi pierdeți, pe aia nu mai vedeți niciodată înapoi. Pur și simplu i-ați dat lui că așa a vrut el. Asta este situația în Olanda și de asta este foarte greu să găsești o casă, în special din cauza agențiilor imobiliare care fac acest lucru. Așa că aveți grijă pe cine găsiți, pentru că după aia, la sfârșit, când vreți să plecați, nu vi se mai dă nici bani înapoi de depozit. Știu foarte multe cazuri în care au zis niște clauze total tâmpite în contract cu curățenie sau așa mai departe. Mai mult de 3, 4, 500 de euro n-are cum să vă oprească pentru curățenie. De restul banilor pe care ei îl opresc și îl opresc pentru ei. Adică asta vă zic, aveți grijă. Pentru că aici toată lumea vă jigmănește. Seară bună!